Salutare! Astăzi vom vorbi despre cum pernuțele și adidașii pe care ne-a impus societatea și cu care suntem obișnuiți ne degradează creierul, corpul și astfel starea de spirit. Voi descompune această discuție în 3 categorii. Cea despre creier, cea despre fizic și cea despre formă. Deci începem cu creierul. Creierul e compus din foarte mulți neuroni și între neuronii ăștia se formează legături. Legăturile astea se formează în funcție de ce faci tu în viață, ce înveți, cum îți trăiești stilul de viață. Unde rămăsesem? La neuroplasticitate și muscle connection. Ce înseamnă? Învățăm. Foarte mulți neuroni. Cum zic, mă? Firing. Neurons firing. Băgam eu și picioarele. Neuroni care trag. Creierul e compus din foarte mulți neuroni și legături între aceștia. Atunci când tu înveți un instrument, ce se întâmplă este că toate mișcările pe care le faci, toate gândurile și toate intențiile tale sunt reprezentate de aprinderea unor neuroni în cap. Iar cu cât repezi mai mult chestiile astea, neuronii care se aprind împreună se leagă împreună. Așa putem defini memoria musculară. Nu e că îți învață mușchiul tău, pentru că mușchiul nu are niciun neuron în cap. Creierul și-a făcut niște rețele și le folosește pe alea pentru că sunt deja dezvoltate și e cel mai eficient mod de a face mișcarea respectivă. Asta înseamnă a deveni bun la un skill, a învăța ceva, sau nu doar skill, ci și mișcările pe care le facem. Când bem ciorbă, o mâncăm cu lingura. Când eram mici ne e foarte greu să ținem lingura și să avem precizia aia, dar pentru că am făcut de atâtea ori, există acum o rețea, o mini rețea în creier, reprezentată de mai multe legături, pe care creierul o face direct pentru a poziționa lingura, a folosi mușchii ideali pentru a duce ciorbița la guriță. Bun. Aceste rețele s-au format în legătură cu mersul de când am fost bebeluși și am făcut primul pas. Creierul a căutat să formeze legături și l-a tot format pe măsură ce am crescut. Nu de asemenea, ci revenim la ce e important. De ce ne omoară pernuțele, creierul, de ce ne degradează? Pentru că zona din creier care e dedicată inputului senzorial din tălpi este foarte mare. Și noi, biologic, suntem făcuți să pășim și să simțim cu picioarele ceea ce este sub noi. La fel cum simțim și cu mâna. În tălpi avem... Dar ce ziceam înainte? În tălpi avem aproximativ 7000 de terminații nervoase. Ca un punct de referință, în palme sunt 17.000. Asta am găsit pe internet. Chestia e că noi suntem făcuți să luăm date din pământ, din pământul pe care îl stăm, din temperatură, din crengi, din deviații de altitudine, din tot. Iar pe măsură ce noi pășim pe o pernuță, pe un Adidas, acel Adidas ne oferă un singur input care este o planșă dreaptă pentru picior. Fix sau un papuc, fix sau o sanda, avem constant o planșă ca input senzorial pentru tălpi. Asta e o deprivare foarte mare de input senzorial pentru creier. Și cu cât te deprivi mai mult de input senzorial și cu cât creierul tău face mai puține lucruri noi, face mai puține legături, face mereu aceleași lucruri, toate celelalte zone pe care nu le folosești se atrofiază.
Și cu această atrofiere vin și boli neurodegenerative, cum ar fi Alzheimer, demență și altele pe care nu vrei să le ai. Totul vine din suprimarea inputului senzorial. Lucru pe care îl facem constant de când ne-am pus prima oară Adidas în picioare. Gândiți-vă că aproximativ un om face măcar 10.000 de pași pe zi, dacă nu stai la birou toată ziua, în casă. Acești 10.000 de pași sunt 10.000 de pași în care nu primești niciun input. E ca și cum ai sta cu mâinile la spate toată ziua legate, n-ai simțit niciun input. Bineînțeles că la un moment dat ți-ai pierde dexteritatea, ți-ai pierde rețelele care s-au creat pentru mobilitate și pentru putere în ele. Așadar, nu avem input senzorial în tălpi, care tălpile au fost făcute să ne dea acest input pentru a ne folosi de el, pentru a ne balansa, de a ne echilibra, de cățărare, alergat, pășit, tot. Bun. Trecem la fizic. Trecem la fizic. Și o să începem cu problemele cu care suntem cei mai familiari, și astea sunt durerile de glezne, genunchi, șolduri și spate. Toate problemele astea nu ar trebui să existe, pentru că aceste părți ale corpului sunt făcute să reziste o viață. Iar problemele provin din rădăcina noastră cu care ne ancorăm în pământ, adică talpa. Cum am ajuns să avem aceste dureri? În felul următor. Din cauza faptului că pășim pe o planșă mereu, creierul de mic, de când am pus prima oară Adidas în picior, a fost deprivat de feedback-ul negativ pe care trebuia să-l primească în momentul când a pășit greșit. Din cauza că nu a mai existat acest feedback negativ, noi nu am putut să ne dăm seama de momentele în care pășeam strâmb, în care călcam cu călcâiul direct pe o piatră ascuțită sau de orice fel de greșeală pe care o făceam și nu am putut să-și dea seama creierul pasiv că nu e bine, că s-a întâmplat ceva greșit cu mișcarea asta. Hai să o recorectăm. Nu. Constant nu a avut niciun feedback negativ și el a găsit cea mai eficientă metodă posibilă de a merge, adică de a folosi cât mai puțin mușchi posibil. Pentru că asta se întâmplă când devenim buni la ceva, o facem cu efort minim. Iar această mișcare cu pernuța a implicat să pășim pur și simplu, să pășim pe călcâi și să venim în continuare cu talpa până când ne aducem corpul deasupra ei și după aia continuăm cu același picior. A implicat cât mai puțin mușchi posibil și cât mai multe greșeli posibile. Asta include că nu ne-am dezvoltat cum a trebuit anumite părți ale picioarelor. Cel mai important, bine, nu, toate sunt importante, flexorul degetului mare, unde este puterea în talpă, pentru că nu am avut nevoie să ne împingem în talpă, noi am făcut-o doar din inerție și din momentum, am continuat cu pasul pur și simplu, am venit pe călcâi, l-am rotit spre noi, călcâi, rotit spre noi, călcâi, rotit spre noi. Asta ne-a dus și la a avea gleznele atât de slabe ca acum, cauză din care majoritatea oamenilor nu pot să stea în squat confortabil, în o poziție care este făcută ca noi să ne odihnim și să putem să stăm toată ziua. Și gamba a fost lipsită de atenție, pentru că scopul ei este cel de a... Bine, unul dintre scopuri, probabil are mai multe, unul dintre scopuri este de a absorbi șocul cauzat de impactul tălpii cu solul și absorpția asta se întâmplă pornind de la pernuța piciorului din față până în gambă.
spre deosebire de mersul dezvoltat de pernuțe, care vine cu călcâiul și se disipă în oase până sus. Aici trebuie să se disipe până în gambă. Acum, problemele de genunchi, șold, spate, postură, umeri, cap, toate pot proveni din cauza că noi absorbim impactul pe călcâi. Din cauza mișcării pe care o avem, am dezvoltat mișcarea asta pentru că în momentul când am pășit pe călcâi nu am primit feedback negativ. Dar în momentul când se face un pas, impactul pasului, mai ales când alergăm, poate fi cu o putere la fel de mare ca de 2 ori greutatea corpului tău. Atât de multă putere este necesară să fie absorbită într-un picior. Și în momentul când o absorbim prin călcâi, se duce, impactul ăsta se duce din călcâi până în genunchi, până în șold și până în cap. Poți inclusiv să auzi impactul ăsta dacă mergi desculți prin casă, mai ales pe găsi sau ceva tare, și te concentrezi la auz. Poți auzi basul fiecărui pas și acela este impactul pe care îl absorbi în oase. O să revenim la cum trebuie absorbit impactul ca să nu fie în oase la a treia parte. De asemenea, forma Adidasilor convenționali, cei cu care ne-am născut, este complet nenaturală. Nu ține cont de faptul că degetul nostru mare trebuie să stea drept, ne apasă constant toate degetele, unul spre altul, să fie cât mai strâmt posibil acolo. De ce? Chiar nu știu, poate fi același motiv pentru care americanii au zahăr în toate alimentele. Așadar, apare o formă extrem de nenaturală a piciorului. Eu deseori m-am gândit când eram mic și îmi cumpăram o pereche că piciorul meu este de vină că mă dor degetele pentru că am degetele prea lungi la picior. Zoom pe degete. Acum, piciorul arată așa și un Adidas, în mod normal, ne apasă toate degetele așa. Astfel ne strică complet rotația degetului mare și puterea pe care o avem în talpă. Na, te uiți cum arată și nu e greu să-ți dai seama că e o formă greșită a piciorului. Ok, trecem la formă. Care e forma greșită pe care ne-au creat-o pernuțele? Care e forma corectă de mers, dar de alergat? Putem alerga pe asfalt fără să ne doară genunchii? Ce este cu toate astea? Ați avut vreodată dureri de glezne, genunchi, șolduri după ce ați alergat? Care e forma greșită de mers și care e cea corectă? Păi, v-am zis, în primul rând puteți să vă dați seama cât de greșită e, încercând să mergeți puțin pe regresie sau pe ce suprafețe aveți, cu ochii închiși și să vă concentrați la auz. Și cel mai probabil, dacă ați purtat pantofi convenționali și nu prea ați mers desculți, o să auziți basul fiecărui pas. Acest bas este impactul care vine de la călcâi până în cap. Și este pentru că mergem în felul următor. Venim cu piciorul, ne lăsăm greutatea, bam. Gata, am absorbit impactul, am pus toată greutatea pe picior, vin cu următorul. Tot așa, tot așa. Bine, e clar că nu mergem cu călcâiele așa exagerate, dar mișcarea sunt sigur că e aprobată de toată lumea. Cum putem să facem mișcarea de mers corectă? Ei bine, sunt două metode. Există o metodă în care ne putem deplasa într-un mod odihnitor, când vrem dintr-un punct în altul, nu e nicio grabă, nu facem nimic în mod special. Prima metodă este de a veni cu călcâiul și
și în momentul în care face contact cu pământul, să rotești instant toată talpa, astfel încât greutatea corpului vine pe pernuța din față. Când ai ajuns și ai schimbat greutatea, poți să shiftezi toată forța pe partea asta a tălpii, pentru că puterea tălpii este în degetul mare, și de aici te propulsezi spre următorul pas. De asemenea, dacă încercați asta de câteva ori și vă concentrați să fie corect, o să vedeți că vine mult mai natural. Deci mișcarea ar arăta ceva de genul ăsta. Ar trebui să se simtă ca o rotație pe a tălpii din momentul în care vine, ca un val, un shift de greutate cu minimum posibil pe călcâi și cu maximum pe pernuță. Și ce se întâmplă acum este că tot șocul pasului va fi absorbit de gambă. Puteți să faceți un exercițiu când mergeți pe stradă de a vă concentra într-un punct fix sau mai ales la o lumină, un LED, ceva, și când pășiți o să știți că ați absorbit impactul în călcâi dacă tremură super puțin acel LED, acea imagine, și dacă nu tremură, o să se simtă mai mult ca un flow. În loc de a fi ceva în genul ăsta, sus, sus, jos, e mai mult, se va simți ca și cum curgi în față. Asta e cea mai bună explicație pe care pot să o dau. Deci nu trebuie să se audă impactul. Cea de-a doua metodă de mers, care e un exercițiu destul de plăcut și meditativ să-l faci cu ochii închiși, este în a veni cu pasul înainte și de a atinge cu porțiunea exterioară a tălpii, și cumva porțiunea asta exterioară confirmă: aici este un teren stabil, poți păși aici. O folosim mai mult ca detecție. În momentul în care am determinat că e un teren ok, asta e un mers foarte încet, poate fi un mers de vânat când ești aproape de animale. În momentul când am determinat că e ok pasul, shiftăm iarăși, shiftăm pe degetul mare și de aici, în loc să ne împingem în piciorul din spate, ne tragem, și o să simțiți mușchii de aici folosiți, ne tragem spre picior. Și după următorul. Și la acest mers nu ar trebui să fie la cap nicio variație. În acest mers nu ar trebui să fie la cap nicio variație de îndoit genunchi. Ești constant pe o linie. Bine, eu nu pot să-l fac foarte rapid, că chiar nu m-am antrenat aici. Dar despre asta e al doilea mers, pentru care suntem făcuți să mergem noi, oameni. E un exercițiu frumos, puteți încerca. Acum să vedem alergatul. Știați că există un tip de oameni numit Tarahumara, care pot alerga zilnic de la 75 de km până la 200. Asta am citit despre ei, puteți să căutați, ne comparăm sursele, oricum. Cert e că cu siguranță alergă 75 de km pe zi și sunt complet ok. Și oricum ăsta era felul în care noi vânam animalele mamifere, alergam după ele până le oboseam constant și după aia nu mai puteau să alerge ele și noi puteam să alergăm și le prindeam și le omuram. Da. Ei bine,
oamenii ăștia și noi, înainte să fim urbanizați și nefuncționali din cauza urbanizării, puteam să alergăm fără nicio durere de genunchi, șold, spate, pentru că alergam din mișcarea corectă pe care am învățat-o creierul datorită feedback-ului negativ pe care l-a avut când alerga într-un mod prost. Nu absorbea niciodată impactul pe călcâi, astfel niciodată nu vine în oase impactul. La alergat trebuie să vii, ai putea să te gândești mult la mișcarea, la exercițiul ăsta de glezne, de a sări pe gleznă și a veni înapoi și a atinge cu călcâiul în momentul în care tu deja ai absorbit toată greutatea în pernuță. Adică inclusiv să vii și să te oprești cu călcâiul când mai are 1 milimetru, iar mai puțin până la sol. În momentul ăla, deci exercițiul e așa, și nu trebuie să absorbi nimic în călcâi. Și în momentul când tu ai veni în punctul ăsta, ai veni în punctul în care ai absorbit totul pe gleznă, gambă, deget mare, te poți propulsa, poți folosi călcâiul pentru propulsie pentru următorul pas. E o mișcare destul de delicată și clar necesită antrenament, pe care nu-l avem pentru că am până pernuțe. Dar cam asta e la alergat. Pac, pac. Și mersul ăsta, alergatul ăsta, ne asigură că putem alerga și pe asfalt și pe orice suprafață fără nicio durere. Atât timp cât nu absorbim nimic în călcâi. Alergatul și mișcarea cu care suntem obișnuiți, din cauza pernuților, bineînțeles, este că venim cu piciorul în față, bam, exact ca mersul. Venim pe călcâi, pernuța ne absorbe tot șocul și după ne-l transportă în oase. De asta poți să te duci, se poate întâmpla să mergi, să vrei să te apuci de alergat, alergi 1 kilometru, bam, durere de genunchi. Piciorul nostru trebuie să fie mult mai asemănător cu un arc. Trebuie să absoarbă impactul, să absoarbă greutatea noastră, care este de 2 ori greutatea corpului în momentul impactului, se apasă, da? Și după poate să ducă toată puterea aia să o propulseze înapoi. Mai ales dacă folosim și călcâiul ca fiind pilonul de stabilitate pe care ne propulsăm. Acum poate deci câteva exerciții pe care le puteți face ca să vă asigurați că nu absorbiți impactul în oase. Este 1. Să mergeți pe gresie, să mergeți pe parchet, cucăl și să vă ascultați auzul, sau puteți inclusiv să faceți o filmare în care vă filmați picioarele și dacă e absorbit în călcâi, atunci o să se vadă pe filmare cum tremură camera foarte puțin. Ăla este fix impactul care vine din călcâi până în mână. Un lucru pe care am uitat să-l menționez e că forma alergatului are mai multe subtilități și e mai complexă decât am descris eu în total, de asta o să las un link tutorial în descriere. La mers și la alergat o să observați că e mult mai ușor să pășiți pe pernuță și să faceți forma asta descrisă dacă faceți pașii mult mai mici. Adică nu o să mai puteți să mergeți atât de mult sau se poate dacă ești cu mai multă experiență,
Dar mi se pare inconfortabil mie să pășesc așa mult, așa că fac pași mult mai mici. Față de și bineînțeles mult mai puțină viteză, mai ales când ne antrenăm la început. Astfel, pernuțele ne degradează neurologic, ne degradează forma cu care ne deplasăm și fizicul de la șold până în tălpi. Iar această degradare de jos, din josul șoldului, o poți considera că ți afectează toată partea superioară, pentru că orice dereglare din momentul în care, din contactul tău cu pământul, îți decide toată postura și aceste dereglări mici pot să îți creeze una mai mică în continuare, din vertebră în vertebră, ajungi să fii mai cocoșat, mai strâmb. De asemenea, eu am văzut că mi-afectează foarte mult starea și asta cred că se datorează faptului că inputul ăsta senzorial care a fost mult pierdut și atrofiat începe să se aprindă din nou pentru creier și e ca un suc, îi place foarte mult creierului. M-am simțit mult mai fericit. Ce putem face? Ce alternative sunt? Ei bine, în primul rând, să nu mai purtați papuci în casă. Asta este degradare gratuită. Nu e ca și cum e vorba aia idiotă că poți să răcești când stai cu picioarele pe gresie, ca și cum în preistorie nu stăteam cu picioarele goale în peșteri. Deci, să nu mai purtați papuci, lăsați piciorul să simtă. Dacă vi se pare că e rece, obișnuiți-vă cu ideea că e normal să fie rece. Piciorul e făcut să simtă temperatura. Asta nu înseamnă că îți afectează corpul. Nu e ca și cum te pui cu burta pe jos și lingi această gresie. Piciorul e făcut să simtă de la temperaturi minime până la temperaturi maxime și să nu producă nicio daună, pentru că ăsta e scopul piciorului, să absorbă informația de pe jos. Bucurați-vă de această senzație. Dacă vi se pare că e prea rece, mă gândesc că poate fi din cauza faptului că este foarte sensibil, fiind atât de degradat senzorial, dar încetul cu încetul o să realizați că nu este niciun deranj că e rece. Cel puțin asta simt eu. E ca și cum, ok, e rece, mulțumesc de informație. Dar nu simt niciun deranj. Bun, deci asta a fost așa. Papucii sunt o degradare total nenecesară pentru cei care poartă papuci, gata cu papucii. 2. Mergeți cât mai mult, desculți, dacă se poate, fără ciorapi. Lăsați piciorul să simtă. Lăsați piciorul să meargă pe pământ, să facă stânga-dreapta, să simtă crengile, să fie... Lăsați glezna să aibă mișcarea cât mai amplă, cât mai vastă, să facă stânga, să facă dreapta, să se balanceze, să se echilibreze pe ceva sferic, lăsați-o să simtă și acceptați senzațiile astea. Lăsați creierul să asimileze ce se întâmplă. Și mai este a treia variantă. Dacă doriți să renunțați la pernuțe și la această degradare constantă a fizicului și a creierului, puteți să căutați functional shoes, functional barefoot shoes și o să găsiți magazine care au talpa foarte mică, exact cu scopul de a oferi cât mai mult input și de a opri pericole, cum ar fi cioburi sau alte chestii urbane, mai ales în Bucureștiul ăsta. Aceste încălțări o să vă oblige pe voi să faceți mișcarea,
Nu o să vă absorbă deloc impactul din călcâi. Nu o să vă țină nu o să vă țină glezna fixă, o să vă obișnuiți să o întăriți. Deci, cât mai mult desculți și dacă vreți să investiți în asta, Functional Shoes.